Salutare, oameni! Astăzi mă duc cu mașina la service, că am văzut de ceva timp, de ceva timp am văzut Brighi a observat prima dată că era o pată sub mașină, tot timpul era umed acolo. Eu tot am crezut, băi, că plouă și că nu ajunge soarele. Da, e de la ploaie. Și după am observat că plecam cu mașina de acasă și când mă întorceam nu era pata. Iar dimineața, de exemplu, când plecam la lucru, când plecam de acasă era umed sub mașină. Și când m-am uitat la rezervorul de apă pentru motor, era scăzut. Am completat acolo și după câteva zile, o săptămână, m-am uitat iar. Am văzut iar că e scăzut. Și ieri am mers mai mult cu mașina, vreo 5 ore. Și când m-am uitat azi, era scăzut rău de tot. Eu am văzut, de exemplu, unde e cureaua de accesorii, că e apa așa cum ar fi cu sare, de la antigen. Dar nu se vede unde e ud. E totul uscat tot timpul, dar nu înțeleg. Nu înțeleg de ce, pe unde curge. Și acum merg la mecanic să se uite, să vadă unde e problema, să știm ce să comandăm, să schimbăm. Să nu comand eu așa de capul meu și poate nu e ceea ce cred eu. Că văd că e din ce în ce mai curge din ce în ce mai mult, adică cam la 2 zile trebuie să completez, având în vedere că nu merg mult cu mașina. Eu folosesc mașina asta de mers la lucru, 10 minute dus, 10 minute întors. Și când mă mai duc la Uber sau din astea, dar în ultimele, cum v-am zis și în video trecut, în ultimele 3 luni nu am fost. Și se vede undeva la pompa de apă ceva problemă clare. Și pe garnitura de la pompa de apă. Da, cum ați văzut, are o problemă, o scurgere acolo, pe la pompa de apă. Mecanicul a zis că sigur e garnitura de la pompa de apă. Pare a fi schimbată pompa, pare a fi oarecum relativ nouă. Așteptăm să vină șeful de la service, că cine s-a uitat este doar un ucenic. Să vedem ce zice și domnul mecanic. Că am vorbit cu mecanicul și o să trebuiască să comandăm pompa de apă. M-am dat toată pompa de apă și o să merg azilor, o să merg vineri. De vineri să schimbe. Și dacă schimbă pompa de apă, trebuie să schimbe și antigelul, Dacă eu tot am completat și am completat cam 3 litri de apă, destul de mult. Bună ziua, oameni faini! O nouă zi. Foarte cald, deja cred că e aproape de 30 de grade.
Și am zis că dacă e așa cald, să scoatem și noi piscina să o montăm. Amira abia așteaptă. Așa, tati? Da. Da. Și vedeți acolo în spate că am comandat un încălzitor solar pentru piscină. Pentru că aici nu e așa de cald ca să poată să încălzească apa, nu doar de la soare, doar cât bate soarele în piscină. Am văzut la vecinii noștri că au unul din ăsta și ei au piscina mult mai mare decât a noastră, au o piscină de 7 tone sau 9 tone, imediat. Și le încălzește foarte, foarte mult apa, până la 30 de grade. Perfect. Anul trecut noi am avut ca un covor prin care trecea apa, dar nu făcea nimic. Nu încălzea, nu se simțea. Ăla a venit în kitul cu piscina. Și anul ăsta am comandat încălzitorul ăsta. Sper să facă, adică sunt convins că o să facă față. Da? Am scos piscina, le punem acum să o montăm. Să ne aducem aminte prima dată cum a fost montată, că am uitat. Da, am desfăcut piscina. Am întins-o pe jos și ne-am adus aminte că are o găurică, trebuie să o lipim. Că anul trecut am văzut când am umplut-o cu apă că urge. Da, dar uite, chiar că e... nici nu se vede. Deci uite-te. Păi e ca și un vârf de ac. Și o să o lipesc cu un kit rapid pentru bicicletă, pentru pană la bicicletă. Uite, vezi? Păi ăla m-am uitat și eu, da. Asta Doamne, uite. Deci uite-te ce mic e. Aici. Deci nici nu se vede, trebuie să pui lupă. Și am luat kitul, minune. Unde era? Aha. Ce-am spus? Că nu se mai vede. Cred că ar trebui să Da. Stai că am găsit. faci cu un marker, un punct măcar, să știm. Vezi să nu șlefui prea mult, după aia să rămână gaură mai mare. Luăm doar așa luciul, să devină puțin abrazivă, să poată face bine contact. Nu, tati, nu spălăm. Să poată face bine contact cu cealaltă bucată. Șmirgă, tati. Așa. Punem soluția. Așa mult să pune. Să avem. Lăsăm puțin să... Wow! Lăsăm puțin să o suce oarecum. Și până la urmă o să pun un petec de ăsta de bicicletă. Pentru că eu cred că o să țină și ăsta. Că o lipim din interior și o să fie și presiune care apasă pe el. Nu cred că o să fie niciun fel de problemă. Prima dată am zis că o să folosesc o bucată de... Ne-au dat în kitul de la piscină o bucată de material la fel ca și piscina, dar eu cred că asta o să țină. Și anul trecut a fost lipit cu un scotch doar și din cauza presiunii a stat fără probleme. Păi nu a fost chiar scotch, că tot pentru asta era numai de sezon, sau nu știu cum o să zic vecinul, că de la vecin am primit. Am zis că numai o dată. Hop. Unde te-ai dus? Da. Și să vedem acum încălzitorul solar. E greu, tati. Faci ca porceluș. Wow, e bine. Deci că televizor. Bat. Da. Wow, ce mare. Dar pe bune, așa se vede de aici. Zici că ne-am luat televizor curbat pentru terasă, ce-i? Are folie pe el? Nu știu ce are.
Asta zici că a fost folosită de la noi sălbatul ăsta. De la noi acum. Nu știu. Văd ce mai... Da, are folie. Unde? Ah, și după aia se dă jos aia? Da. E desfăcut. Da? E desfăcut acum. Bun, hai să lăsăm asta aici. Ai grijă, nu te lovesc. Ei, te rog, furtunul ăsta. Bravo, tati. Așa. Așa trebuie să stea. Destul de mare. Eu. Și Da, acum punem dincolo și... o să punem aici după... O să punem aici Gard. după gardul ăsta, la vecini. Pentru că la noi e foarte, Dar chestia e foarte că... puțin timp soare. Chestia la cât e de mare, cred că merge bine, totuși merge pe gard. Păi nu l atârnăm pe gard, îl punem lângă jos și eventual proptit de gard. Bun, am întins pe aici pe jos toate țevile, toate bucățile. Hai, până ne dăm seama care cum vin. Că sunt foarte multe. Mi-am făcut așa o idee în mare, cum vin îmbinate. Și o să mă pun. Deja am început. Am pus bucata asta aici. Ba da, e bine. Dar cred că nu o să ne ajungă furtunele. Am întrebat pe vecinul că a zis că dacă avem nevoie, are el mai multe chestii. Aștept să văd dacă are furtun, dacă nu o să trebuiască să merg să cumpăr furtun. Că, na, de acolo de după gard, până noi vrem să venim cu piscina cât mai aproape de gard, dar să vedem ce și cum. Dacă nu, vedem, o lăsăm ca anul trecut. Și anul trecut era aici un librigite. Și asta înseamnă încă vreo 3 metri de furtun. Tur și retur. Bun, am montat-o. Dacă nu intră în cadru. Acum filmez cu telefonul lui Brighi, că al meu s-a încins. Am montat acum și încercăm să vedem dacă încape așa de latul. Hai că vedem. Uite, tati, mai avea... Să nu mai trebuiască să cumpărăm furtune noi. Că așa dacă am venit cu ea până aici lângă lemne, am avea destul furtun. Ne-ar ajunge. Da, încercăm, scoatem tot și nu v-am arătat acolo cum s-o lipit. Să sperăm că ține. Da, și am pus-o pe poziție. A încăput perfect. Se închide și ruleta. Nu deranjează. Am dat drumul și la apă. Acum o să dureze câteva ore până să umple, că sunt aproape 3 tone de apă. Am prins aici pompa cu furtunele astea. Mi-au ajuns exact. Nu trebuie să mai cer la vecinul.
Dacă era să o punem invers, cum am zis prima dată, așa pe lung, nu ne ajungea. Dar acum ne-a ajuns la fix. Am pus aici încălzitorul ăsta, deci așa de tare se încălzește că deja dacă pui mâna pe el arde. Da. Hai că și capul meu, că nu mai trezesc. Brighi obosită e cald. E foarte cald azi, 30 ceva de grade. Da, e mai cald aici în Germania, la 30 de grade decât în România, la 40. Da, e mai multă umezeală, se simte altcumva. Te topești. Scuzați încălțările de pe masă, dar le-a spălat Brighi și când am organizat pe aici, l-a pus pe masă. Revin cu un update când dau drumul și la pompă să văd dacă are scurgeri pe undeva. Sper să nu. Și de mâine putem să ne bălăcim. Ce zici, mama? Și acum am venit să stau. Mai așteaptă puțin. Da. Am dat drumul și la pompă. A ajuns apa acolo de unde este gura de tragere, sau cum se zice. A uitat și a pus frumos avem. Da, am dat drumul și la pompă și la încălzitor. A curs apă, curgea destul de mult. În partea asta aici e bine. Dar aici are cum e filetul la încălzitor. Îi, cum ar fi o tăietură aici, nu pe filet, aici pe buză. Și are el garnitură, dar nu sigilează așa de mine. Și am pus niște, cum se zice, teflon sau cum se zice la asta. L-am strâns puțin mai tare și acum mai picură. Vedeți acolo câte o picătură la câteva secunde. Dar e o soluție provizorie până găsesc eu ceva mai care strânge destul de bine, care se gilează destul de bine, să nu mai picure deloc. Mi-e frică să strâng prea tare pentru că e filetul de plastic și să nu îl dau peste cap, că atunci o să-l trimit înapoi. Cam atât s-a umplut. De când i-am dat drumul, nu mai știu cât a fost ceasul, acum este ora 9, 9:20, cam așa. Am oprit și o să o umplem mâine. Și mâine o să putem face și baia. Bună ziua, fraților! O nouă zi. Vlogul ăsta e făcut pe mai multe zile. Aproape pe toată săptămâna. Am început de luni, când am mers cu mașina la mecanic. Am continuat ieri când am pus piscina. Și astăzi runda a 2 de de mecanic. Merg chiar cu mașina la mecanic, că data trecută am fost doar să vadă care e problema și acum merg să-mi schimb de pompa de apă. Am schimbat pompa de... Au schimbat băieții de fapt pompa de apă. Acum așteaptă până se umple sau ceva de genul, tot ansamblu pe acolo. Și o să uite și la plăcuțele de frână de pe spate. Pe câteva zile de când pun frână, tremură. Am plecat și de la service, s-a rezolvat problema. Să sperăm că nu se mai întâmplă nimic. Cheltuielile astea au venit așa neprevăzute. Și acum de-abia aștept să ajung acasă. E foarte cald, sunt 33 de grade. Direct în piscină o arunc. După ce am venit de la service, am venit acasă,
era foarte cald, erau 35 de grade. Am venit direct în piscină aici, Brighe cu Amira deja mă așteptau aici. Deja direct în piscină am intrat. Dar n-am stat mult că vremea ne-a speriat, s-a și răcorit foarte tare și am intrat în casă. Apa s-a încălzit, dar nu așa de mult. Da, a fost ok pentru baie. Am pus folia asta peste pentru că se anunță că vine nisip din Sahara. Și am mai pățit și anul trecut că era la fundul piscinii, era plin de nisip. Și am pus folia ca să protejeze puțin. Da, și acestea fiind spuse, noi vă salutăm și vă așteptăm la următorul video. Pa, pa!